Salută că filmează acum. Salută, bine am găsit nou videoclip. Astăzi videoclip vă prezint și eu ceva aici, mai rar. Un Arrow 10. Din păcate abandonat. Uitați cum arată înăuntru. Interiorul într-o stare bună. E cam ruginic. Așa. Se poate vedea și de aici în spate. E o gol de Arrow. Atât, că nu vreau să prindem altceva. Aro 4x4 era. Și uite, ștergător în spate, pe asta nu-mi vine să o cred. Avea așa ceva. Ori o fi pus. E îndoită, văd. Uite mă, că i-o pușcat și aripa de aici. Vezi dacă intru un singur loc. Și ușa nu ține. Pe asta chiar că nu înțeleg pentru ce. Wow. De visire. Interesantă. Ia să o vedeți și din față, așa cu foarele. Foarte frumoasă. Dar e păcat că e lăsată în pagină. Deci se e și prăfuită, păcat de ea. Văd că cineva s-a distrat și a scris pe capotă Arrow. E bună. Cam asta e cu Arrow-ul. O prezentare. Da, filmăm și pe asta, mă-ntă. Numărul nici nu am filmez, am fost atent. Hai să vă arăt toată piesa de rezistență a României pe vremea Republicii Socialiste, cum era pe vremea aceea, din 80. O dat 5300. Asta nu știu, cred că e folosită, asta nu se încadrează. Dar am zis să vă arăt și pe asta. E foarte frumoasă, are elementul cromat și pe aici. Și are verde, albastru, la 83, nu mă pricep cu asta că eu am așa mai de mult. No, din spate cam așa arată. Foarte frumoasă. Și are și baba cromată, știți? Specific Dacia 1300. Stop, vezi cam așa. Foarte faină. Eu cam ruginit. Bă, dar asta e vreo, uite, are și metal cromată aici. Din nou într-o așa arată. Fobie, ca așa. Asta este varianta aia care avea o grinda doar pe partea dreaptă, stângă. Și asta. Am așa arată. Emblema. Și semnează foarte frumoasă, deci o mașină foarte frumoasă pe vremea comunismului. Mă și bucur că văd așa ceva aici. Deci, anul original de Dacia 1300, pacheta superbă. No, cam așa și cu această prezentare. Sper că v-a plăcut și nu uitați să like și comentarii sănătoase. Bye!